Salutările toți! Astăzi o să deschidem 100 de star drop-uri cu Mița. Și Mița acum le deschide. Mi-a stricat 3 epice și 2 mitice. Da, mai mereu decât 2 mitice. Păi eu încă nu le-am deschis. O să-mi iau 100 de ani să le deschid pe toate. Rar? Da, cred că te durează 100.000 de ore. Așa. Și acum îi s-o fută. Îi s-o fută. Legendar! Bă, din prima! Oh my god! Mamă, ce norocat! Îi dau numai pe ochii ăsta. Bă, oh my god, legendar! Din prima! Bravo! Eu vreau... Bă, eu mă bucur că am primit aceste drepturi, așa că fac bani. Epic! S-a dat de la pe din. Epic, chiar! Pe easy. Epic! Oh! Epic! Oh my god! Skin! Bonita! Bă, eu nu credeam, eu am crezut că ăsta de la 7 dimineața, ăsta, am crezut că ăsta nu e adevărat. Dar de fapt nu e adevărat, epic. Epic! Oh, mi-a picat super bine. Pe one pe bine. Bă, până acum mi-a dat chestii bune. Epic! Bine, eu nu cred că aici sunt 100. Eu n-am stat să le număr. Eu acum am să mă dau rădățătă. Ia cât am deschis. Fraților, nu îmi... Oh my god, legendar! Ia, ce spică? Ce spică? Ce spică? Nu-i dau numai pe ochiuleți. Te da totul. Bă, uite și la mine dacă e. Super, bă. Să nu te stălăți. Mă, frate, deja mă dă rădățită. Bravo! Uite ce e! Mi-a dat mai bine. Epic. Bă, dar eu nu vine să cred că aici sunt 100. Bă, ascultă! Bă, ce tare evidentul ăsta. Epic. Păi, la câți bani am primit? Eu să-i dau numai pe fățică. Oh my god, mi-a dat mici. Hai să deschidem deodată. 3, 2, 1 și... Oh my god! Da, chiar mișto. Epic. Continuă. Nu poți înțelegi, domnule. Epic legendar. Bă, da, am primit la spray-uri. Super.
Lasă-mă, mamaie! Bă, ăsta vreau să-l postez pe YouTube. Frate, dar câte mai sunt? Mythic! Oh, asta-i bun. Nu ți-ai destul vreodată să te aștept dreptul în viața ta. Eu credeam că asta e fake. Ce? Mie îmi place banii. Bă, mie mi s-au terminat. Deci băieți și fete am reușit să fac un brawler. Yay! Mamă, câți bani am, ia uite, Miță. Dar tu câte mai ai, bă? Tu cred că ai mai mult de 100 acolo. La tine o să mai termină. Dar vedem pe ăsta nou. Să-l facem pe 26. Am continuat ca ăsta. Și acum...